clipul de astăzi, așa cum ați văzut probabil și din titlu, aș vrea să vă vorbesc despre câteva produse care, din punctul meu de vedere, nu își merită banii. Produse scumpe care nu își merită banii. Și am aici o gentuță în care eu am pus aceste produse. Am luat câteva, nu am vrut să iau chiar tot, dar poate în timp, dacă vă place acest video, am să mai fac și cu alte produse, nu neapărat de beauty, poate și, nu știu, de design. Aș vrea să menționez încă de la început faptul că nu spun că aceste produse nu ar fi bune, ci spun că nu merită prețul pe care îl au. Pentru că unele dintre ele, veți vedea, sunt foarte scumpe, gen 500 de lei, un serum de față. Bani care nu sunt justificați și sunt convinsă că în acei bani puteți găsi alternative. De fapt, am să vă și dau câteva alternative de produse mult mai ieftine, poate și de 10 ori mai ieftine și la fel de calitative. Bine, v-am spus, aici le-am pus. Am câteva produse de skincare, de make-up. Da, am și de make-up. La parfumul nu discutăm, pentru că acolo chiar nu aș vrea să discut, acolo depinde de gustul, nu e neapărat produsul în sine. Am să vă vorbesc acum despre două produse relativ renumite. Moroccan Oil, celebrul ulei pentru păr, uleiul Elixir, uleiul minune, cum mi se spune. Ei bine, este un ulei foarte bun pentru păr, este un ulei hidratant, este ok, dar nu își justifică banii, este 200 de lei, o sticluță din aceasta de 100 de mililitri, nu își justifică banii pentru că, nu știu, face ce face un ulei, uleiul de la Vela, de exemplu, care este 70 și ceva de lei, Lux Oil, chiar și uleiurile de la Oriflame, cele din gama Hair X sunt excelent de bune, excelent de bune. Și uleiul de la Oriflame este 20 și ceva de lei, uleiurile de la Pantene iar sunt bune. Deci, din punctul meu de vedere, 200 de lei, nu faceți efortul financiar de a plăti acest produs, pentru că nu știu, faceți cum doriți voi, dar eu zic că nu își merită banii acest ulei de păr. Deci găsiți alternative mult mai ieftine. Iar crema pentru bucle, pentru definirea buclelor, este cel mai mare fail ever. Eu am și postat pe Instagram, pe lângă faptul că miroase foarte dubios, și am luat-o de la Expert Beauty. Le-am trimis și un mesaj pe Instagram și i-am întrebat dacă este ok să nu aibă același miros ca restul produselor lor. Mirosul clasic Moroccan Oil, și mi-au spus că unele produse miros mai intens, altele mai... acesta miroase intens, dar are un miros foarte ieftin, are un miros de, nu știu, ceva... oricum un miros dubios, dar miroase destul de puternic. Nu face absolut nimic, nu știu. Nu știu ce ar trebui să facă. Părul meu este ondulat spre creț de la Mama Natură. Știți bine că m-ați mai văzut probabil cu el făcut cu spumă. Acest produs nu face absolut nimic decât îl îmbâxește și îl încălcește și a fost 200 și ceva de lei. Parcă, nu știu, foarte, foarte mult. Este un mare fail. Deci nu. Mai departe am un spray. Acesta a fost o extravaganță din partea mea. Un spray facial de la Dior. A fost 100 și ceva de lei. Ei bine, el este ok ca produs. Nu am ce să îi reproșez, dar este un spray de față. Adică atât. Un spray de față. Am aici câteva alternative excelent de bune. Respectiv acesta cu aloe vera de la Mario Bădescu, de la Sephora, îl găsiți, este foarte, foarte bun și a costat undeva la 30 și ceva de lei. Și acesta de la Revolution cu acid hialuronic, de asemenea foarte bun, îl găsiți la Marionno și acesta a fost, nu știu, 40 sau 30 ceva de lei, foarte ieftin. Acesta a fost 120-130, e ok. Dar este un spray facial și atât. Deci, din punctul meu de vedere, este un produs care nu își merită banii. Trec mai departe și am să trec tot la un produs de la... Nu, haideți să terminăm cu skincare-ul. Mai am să vă arăt două produse de la Dior. Aceste două serumuri sunt foarte bune. Foarte, foarte, foarte bune. Dar...
acesta este excelent de bun, acesta aplicat dimineața îți dă așa un refresh total, deci parcă ai băut 5 espresso instantaneu. Acesta, în schimb, este un ulei hidratant care nu lasă o peliculă grasă pe ten, deci e foarte ok, e foarte light, hidratează tenul, dar nu îl îmbâxește, eu îl aplic seara, însă aceste două produse, de fapt fiecare dintre aceste serumuri, costă 500 de lei, 400 și ceva de lei, 480, 400, depinde cum le prindeți la reducere. Dar minim 400 de lei fiecare. Sunt niște produse foarte scumpe pentru ceea ce oferă. Dar, repet, plătim brandul. Cineva mi-a spus pe Instagram că nu ai cum niciodată să compari un serum Dior cu un serum Oriflame, pentru că acesta, vă rog să mă credeți, poate mă credeți, poate nu, oricum nu câștig nimic din asta, seamănă foarte mult și ca textură și ca rezultat final cu un produs din gama Novage Bright Sublime, respectiv serumul de față. Ei bine, eu am întrebat acea persoană dacă ea a testat serumul Dior, mi-a spus că nu, dacă l-a testat pe cel de la Oriflame, mi-a spus că nu și zic hello, tu vorbești cu o persoană care a testat ambele produse, despre ce vorbim? Adică, fetelor, nu știu, nu vă mai lăsați păcălite de brand, de nume, de Dior. Ok, eu le-am cumpărat ca să le testez. Te expui, trebuie să încerci să arăți ceva. Nu știu ce am astăzi. Oh my God. Este și foarte cald. Deci, trebuie să încerci să arăți ceva. Oamenilor care te urmăresc, mulți puțini, aceia care sunt, arată-le ceva, nu știu, explică-le, demonstrează-le. Altfel, cum te-ar mai urmări? Deci, credeți-mă pe cuvânt că aceste produse nu își merită banii. Noi plătim brandul. Am plătit pentru fiecare produs cuvântul Dior, brandul, practic. Sunt bune, dar nu își merită banii. Am să vă arăt acum un produs care pentru mine a fost un fake total. Farsali 24 Karat este acel ulei facial cu pompiță, cu aur de 24 de carate, da, în fine. Vă rog din suflet, pe acelea dintre voi care ați folosit fix acest produs, sau și celelalte, de fapt lacrimi de unicorn am avut și parcă nu mirosea așa, dar vă rog pe acelea dintre voi care ați folosit acest produs, 24 Karat, spuneți-mi cum mirosea uleiul vostru, pentru că al meu miroasea ulei de pește. Și mi este atât de, credeți-mă, mi este scârbă să-l aplic pe față. Efectiv, mi este scârbă. Mi se întoarce stomacul pe dos. Foarte rar reușesc să îl aplic pe ten și greu îl suport. Miroase, cred că câteva ore bune el rămâne pe ten, mirosul rămâne pe ten. Nu știu ce să zic. Chiar nu știu ce să zic și a fost, varianta aceasta micuță a fost vreo 70 de lei, 80 de lei, ceva de genul ăsta. În afară de miros, este un ulei și atât. Nu face nimic. Deci nu face absolut nimic. Nu dă luminozitate, nu dă... Ăla de la Oriflame, elixirul acela, este... Wow, explozie! N-am cuvinte. Dar bine, n-aș vrea să vă vorbesc acum, să vă fac comparație cu Oriflame. Dacă vreți astfel de clipuri, o să fac. Dar știți că eu sunt și consultant Oriflame și atunci normal că testez produsele și... Sincer, comparând aceste produse cu acelea, acelea sunt net superioare. Deci, nu-mi place. Nu-mi place, este și scump. Varianta aceea mare este mult mai scumpă. Nu știu ce să zic. Acesta chiar nu-mi place. Un alt produs pe care chiar vreau să-l compar cu un produs Oriflame este renumitul balsam de la Laneige. Este un produs foarte bun. Nu mă înțelegeți greșit. Chiar am consumat foarte mult din el, uitați-vă, aproape că am ajuns la fundul cutiuței. Este un produs foarte bun, dar este un produs foarte scump. 100, 100 și ceva de lei la Sephora și este identic în proporție de 100% cu cutiuța cu minuni Tender Care de la Oriflame. Sigur cunoașteți un consultant Oriflame. Dați-vă comandă de acea cutiuță, costă 8 lei sau 7 lei, depinde. Este identic cu acest produs. Și acesta costă 100 și ceva de lei. Mai mult de atât, n-am ce să zic, ambele produse sunt bune, e un produs foarte bun, excelent de bun, dar 100 și ceva de lei, să-mi ierte Dumnezeu,
pentru un balsam de buze, mă rog, mască, dar este balsam, în fine. Bun, mai am de ten, nu mai am de ten nimic. Trecem mai departe la un produs pentru corp și este acest ulei de la Moroccan Oil. L-am cumpărat în special pentru că mi s-a spus că miroase a Moroccan Oil și am zis că wow, ce mișto ar fi, pentru că foarte multe dintre produsele Moroccan Oil, v-am mai spus eu, țin în păr câteva zile, în special șamponul, mi se pare genial acest lucru. Și am zis că dacă și uleiul e la fel, atunci își merită banii, 200 și ceva de lei, 100 de mililitri. Mă doare inima, vă rog să mă credeți când mă gândesc cât am plătit pe acest produs și este un ulei și atât. Cred că sunt truly, numai, deci nu știu, încerc să nu mă mai las influențată pentru că este oribil. Eu muncesc pentru banii ăștia. 200 de lei, 200 și ceva de lei, cred, 220, 230, pentru un ulei de corp fără sclipici, fără nimic, este un ulei. Este identic cu ăla de la Johnson, uleiul de bebeluși. Nu face nimic. L-am testat pe mână, pentru că n-am apucat să-l folosesc, dar nu face nimic. Adică ce poate să facă? Să hidrateze pielea și atât. Da. Un alt produs care nu-și merită banii, trecem la skincare acum, nu mai poate cald, este această pudră de la Chanel. Pe mine produsele Chanel, produsele de make-up, în afară de farduri, care pot să zic că rezistă foarte bine la ochi, dar sunt și alte farduri care rezistă foarte bine la ochi, produsele Chanel, în general, mă cam dezamăgesc. Nu mi se par de o calitate excelentă. Ei bine, pudra asta am cumpărat-o din Duty când am plecat în Monaco și ce este ok este că are o cantitate de 30 de grame, dar face... Nu-mi place, rămâne pe ten, se vede pe ten, lucrul care nu-mi place, nu este finuță, nu este... Nu. Dacă vreți o pudră foarte fină, Becca. Ia să vedem dacă mai am aici. Fenty. Aceasta translucidă compactă și Giordani Gold Oriflame. Îmi pare rău că vă fac comparație cu Oriflame, dar am zis să vă zic și de ceva ieftin. Așa mai sunt, Catrice, dar nu la aceeași calitate. Deci este asta de la Chanel, chiar nu pot să zic că îmi place foarte mult. Nici nu pot să zic că am folosit-o pentru că este grunjoasă, dacă mă exprim bine, nu știu dacă mă exprim bine, dar este mare. Alte două produse, Estee Lauder și Dior. O mare dezamăgire este această paletă Dior Backstage. Nu știu, eu am tot văzut că fetele o laudă în online. Este o paletă de 4 farduri pentru față, nu pentru ochi, dar nu sunt pigmentate, nu știu. Nu reușesc deloc, aproape deloc cu ele. Acesta alb este ok ca iluminator, să zicem, dar restul nu prea. Și este 200 și ceva de lei paleta. Un alt fail este această minunată paletă pe care eu mi-am dorit-o foarte mult de la Estee Lauder. Este Bronze Goddess Azur. Așa arată, are niște culori superbe. Din păcate nu sunt foarte pigmentate și se lucrează foarte greu cu ele. Sunt foarte păfoase, curg de la ochi, pică, adică de la ochi nu îmi place deloc și a fost și aceasta 200 și ceva de lei, 250. Mai am două produse și termin. Unul dintre ele este Lip Injections de la Too Faced. Acesta. Nu dați banii pe prostii, luați-vă jucării la copii. Nu dați banii, este... Fail. Total. În afară de faptul că vă ard buzele, nu face nimic. Și mai am unul primit, este nou-nouț. La fel este și acest produs de la Gerovital, Volume Booster Lip Cream. A costat 160 de lei acesta. Enorm. Pentru un dulce de buze. Care promite că are o așa un aplicator din metal
promite că dă volum, nu dă niciun volum, pur și simplu are niște reflexii care captează lumina. Ca orice alt luciu de buze cu câteva particule sclipitoare. Eu înainte să-l cumpăr am căutat destul de multe review-uri despre el, din păcate nu am găsit la noi în țară, am găsit prin Egipt, parcă, ceva de genul. Mă rog, fetele respective aveau niște buze voluminoase și automat că îți creează acel efect de plump, dar având buzele deja voluminoase. Dar dacă nu aveți buzele voluminoase și vreți să vi le facă, nu funcționează. Singurul care funcționează este acidul hialuronic. Și ca o alternativă mult mai ieftină și infinit mai bună de luciu pentru volum este acest luciu de la Sephora. Al meu este în nuanța 04. Este, chiar zice, plump effect. Este varianta roz și îl mai am și pe cel incolor. Mi l-am cumpărat recent. Este foarte bun și costă vreo 60 de lei. Mai am aici un alt produs pentru corp de la Fenty. Body Lava. Eu mi l-am dorit foarte mult. Este un produs foarte bun. Este... Ce nu-mi place este că rămâne puțin lipicios. Stați să vă și arăt. În schimb, îmi place foarte, foarte mult. Nu știu dacă... Ia, acum. Este super, adică la un party ceva să vă dați cu ăsta pe voi dacă sunteți bronzate. Nu-mi place că rămâne lipicios. Asta nu-mi place. Dar este scump. Nu-și merită banii. Pentru că puteți oricând să vă luați un iluminator lichid. Să-l puneți într-un ulei. Haideți să vă arăt și cu ăsta puțin. Îl puneți într-un ulei și v-ați făcut propriul iluminator cu, nu știu, 20-30 de lei. Foarte, foarte ieftin. L-am aplicat. Deci, din nou, și mi l-am dorit foarte mult, dar din nou nu își merită. Uitați ce frumos. Nu știu că se vede pe cameră. Și acesta se și usucă foarte repede. Deci este un produs care nu își merită banii și mai am un produs și gata, termin. Este o bijuterie. Nu știu ce experiență ați avut voi cu bijuteriile de la Guess. Este, cred că, al 10-a piesă din această categorie a bijuteriilor de la Guess. Am un lănțișor, așa cu scris Guess aici foarte finuț și aici o potcoavă. Vi-l arăt pe acesta, deși este nou, are și eticheta, pentru că nu am apucat să-l port decât 10 minute după care mi s-a rupt. Nu am tras de el, nu am făcut nimic, pur și simplu l-am dat jos de la gât și când am vrut să-l pun a doua oară, l-am găsit rupt, în condițiile în care nu a umblat nimeni cu el. Nu este prima dată când mi se întâmplă acest lucru la bijuteriile Guess și bijuteriile Guess nu sunt foarte bune calitativ. Adică voi chiar dacă le păstrați, chiar dacă nu intrați cu ele în apă, chiar dacă le dați jos seara, la baie, chiar dacă nu dați cu parfum sau cu creme pe ele, ele tot nu rezistă în timp și când vorbesc în timp, eu am un pH foarte bun, la mine toate bijuteriile rezistă foarte mult, mai puțin bijuteriile Guess. Bijuteriile Guess se decolorează, strică, nu știu, spuneți-i cum vreți voi, cel mai repede, dar este o plăcere vinovată. Îmi plac și îmi mai cumpăr din când în când, deși știu că nu sunt foarte calitative. Dragilor, acesta a fost clipul. Dacă v-a plăcut acest clip și mai vreți să fac și pe viitor, v-am spus, aș putea să vorbesc și despre articole de casă, despre, nu știu, lingerie de pat, despre ce altceva mai vreți voi, lăsați-mi în comentarii și eu am să mă gândesc și am să filmez acel clip pentru voi. Iar dacă v-a plăcut acest video, nu uitați să-mi dați un like, un subscribe dacă nu ați făcut-o deja și noi ne revedem la clipul viitor.